Și noi suntem ca și bucata asta de pământ, până la urmă. O centrăm, ca și cum mergem la școală la început, primii pași, și după aia creștem și ne dezvoltăm. Sunt Dan David, profesie artist plastic și 20 de ani mă ocup cu ceramica. Coloritul este o meserie foarte veche, pe care am învățat-o singur. A fost greu la început, dar dacă lucrezi mult și constant, poți învăța în câțiva ani să ridici un obiect cum îl dorești, ca și formă. Se folosește o argilă care trebuie să fie moale și curată, fără bucăți mai tari de lut sau alte chestii mai tari în el. Se folosește apa, un cuțit de strunjit, se centrează, se ridică și după aceea se dă forma dorită. Apoi se usucă, se decorează, se arde, depinde dacă sunt și cu glazuri, sunt 2 arderi. E o meserie frumoasă care îți dă multă satisfacție. Important e să-ți placă, ca orice meserie. Sunt mai multe tehnici de a lucra argila. Se poate modela, turna în forme, ridica la roată, dar mai mult ne-am axat pe olărit, în general. Poate se frământă, se aduce la o plasticitate bună, se centrează prima etapă la roată, trebuie să fie centrat obiectul cât de bine ca să poți lucra și ai da ce formă dorești. După care se ajunge la o formă tubulară și de aici se pornește obiectul în mare, se dă o formă. După aia vine un pic finisat la sfârșit, dar asta în funcție de forma care trebuie lucrată. E greu până înveți, ca orice meserie. Da, o meserie străveche care, din păcate, încet se pierde. Este înlocuită cu tehnologie, cu alte chestii mai actuale. Începând să lucrezi, ai o libertate de a schimba tot timpul și îți vin idei noi, ca și formă, ca și culoare. Se întâmplă de multe ori dintr-o greșeală sau dintr-un defect să iasă o chestie de efect. Toate sunt unice în felul lor, că sunt lucrate manual, cap-coadă și e greu să le faci identice, chiar uneori e imposibil. Și atunci fiecare au ceva aparte. Lucrăm și multe ore pe zi, dar nu le simți, că trece timpul foarte repede. Când te apuci de lucru, ai o libertate, poți să faci ce vrei, poți să schimbi forma în orice secundă și asta îți dă o stare de libertate. Copiii sunt atrași de chestiunea asta lucrată manual, ținând cont
ziua de astăzi, că sunt telefoane, tablete, televizor, s-au depărtat un pic de lucru manual. Și eu cred că i-ar ajuta foarte mult să facă ceva cursuri sau... Viața de zi cu zi începe undeva foarte devreme la noi. Avem și 2 copii și bineînțeles că ne trebuie așa în timpul zilei și spațiu pentru fete și atunci începem de dimineață, ne organizăm ce avem urgent de făcut, că tot timpul e ceva mai urgent. David la roată, eu ale mele, termin ce am eu de vopsit sau cu comenzile de finalizat și, într-adevăr, poate uneori ne lucrăm și 14 ore într-o zi, adică nu uneori, destul de des lucrăm 12-14 ore și atunci nu ai putea fi destul de terminat, dar nu cred că ai rezistat, dar tocmai că faci asta cu foarte mult suflet și ești impulsionat cumva și de oameni care vezi că au nevoie până la urmă de tine și să fii activ. Suntem activi toată ziua, deci la noi nu există, de multe ori nu există sâmbătă, nu decât așa, dacă chiar trebuie să ne rupem de aici, că altfel nu. Trebuie să băgăm la ars, tot timpul ai ceva de făcut, pornești cuptorul, mergi. O zi întreagă este plină. Eu mă ocup pe lângă, o parte din sarcinile mele sunt și în atelier, gen vopsit și decorat, deci am destul de mult de lucru, dar am și partea cu vânzarea, adică trebuie să păstrez o legătură cu clienții. La noi totuși vorbim de o afacere, nu e un hobby, noi trăim din asta și atunci trebuie tot timpul să avem o legătură strânsă cu clienții, să vedem cam ce-și doresc, să vedem cam ce schimbări apar și la ei. Vorbim și de clienți care organizează evenimente. Acolo sunt foarte multe schimbări de la an la an. Vorbim de culori, de modele, de anumite teme. Mergem și la evenimente de gen târguri, expoziții și atunci apar oameni care zic, deja am, dar acum 10 ani am luat. Deci, da, oamenii aceștia și le iau și le pun în casă, le fac cadouri, dar îs acolo printre oameni, adică chiar cineva se uită la ele. Noi la un moment dat uităm că am vândut, că ceva s-a dat, dar produsul acela ce a rezultat până la urmă în casa unui om care vede zi de zi. Când te apuci de lucru, ai o libertate, poți să faci ce vrei, poți să schimbi forma în orice secundă și asta îți dă o stare de libertate.